În numele Tatălui, și al Fiului, și al Sfântului Duh. Amin. O preasfântă născătoare de Dumnezeu, Fecioară Maria, Maică dragă și iubitoare, te chem cu inima mea plină de nădejde și smerenie. Tu ești zvorul milostivirii și alinarea tuturor celor care se roagă Ție cu credință. În fața Ta, o Maică Sfântă, îmi deschid sufletul și ți-ncredințez toate durerile, toate nevoile și toate lacrimile mele. Tu, care ai fost aleasă de Dumnezeu, să fii Maica Mântuitorului Lumii, privește cu bunătate și milă la mine ce cel aflat în încercările acestei vieți. Tu ești izvorul tainic al fericirii și nădejdii noastre, miracolul iubirii divine întrupat pe pământ. În tine găsim vindecare pentru sufletul nostru chinuit, Alinare pentru inimile noastre rănite și putere pentru a merge mai departe pe calea cea dreaptă. O Maică Sfântă, Tu care cunoști toate amintirile noastre, cele de bucurie și cele de durere, ajută-ne să păstrăm în Sufletul nostru chipul tău sfânt ca pe lumină care să ne călăuzească pașii. Oferă-ne mângâiere în clipele de încercare și întărește-ne credința atunci când suntem ispitiți de îndoială. Suflet bun și plin de iubire, te iubesc, preasfântă Fecioară, și mă încredințez ocrotirii tale materne, Inima mea se îndreaptă către tine, cerându-ți să fii pavăză și scutul meu, să mă ferești de toate răutățile și să mă îndrumi pe calea mântuirii. Fi mijlocitoarea mea, înaintea tronului Fiului tău, Domnul nostru Isus Hristos, ca să primesc iertarea păcatelor, harul său și mila sa nemărginită. O, prea Maica Domnului, revarsă-ți bunătatea și dragostea ta asupra tuturor celor care te cheamă în ajutor. În vremuri de necaz și în clipe de bucurie, fie alături de noi, căci tu ești Maica noastră, apărătoarea noastră, și călăuza noastră spre viața veșnică. Cu lacrimi de recunoștință îți mulțumim pentru toate binefacerile tale și te rugăm să ne ocrotești mereu, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.